Vă salut pe toți! Aș dori să vă aduc la cunoștință un lucru destul de interesant pe care îl știu din totdeauna. L-am repetat în anumite video pe care le-am făcut aici și care le-am lăsat pe rețelele de socializare și așa mai departe. Și anume, informația este în felul următor. China este fost cumva oarecât și va cuprinde toată această dimensiune de densitate, adică toată planeta. China va fi stăpâna tot prin ceea ce înseamnă acest comunism, care nu este decât o formă clară de sclavie. Și restul modurilor de a fi supravegheat, de a se impune, de a se forța, de a duce până într-o limită în care nu va fi atât de ușor să poți cumva supraviețui ca și persoană, însă poți fi liber ca ființă, depinde de fiecare. Doar acesta este adevărul și nu este de acum, este din totdeauna. Cei care văd pot vedea, iar restul e bine să aflați informații care vă pot ajuta în oricare moment al vostru, indiferent de deciziile voastre. Mulțumesc frumos!